Salut tuturor! Bine v-am regăsit la un nou episod și după cum vedeți avem prima revistă cu Batman. Este una din noile reviste care au apărut la mai multe serii. Îmi pare rău că nu și la Ninjago, dar poate pe viitor. Această minifigurină vine cu Batman, cu două Bataranguri și cu un harpon. Sau cum mi se spunea în filmul The Batman, Lego Movie The Batman, Batsfoara. Așa. Revista costă 17 lei și acum să vă prezint interiorul. Cum o deschideți, ne întâmpină o reclamă la Lego Star Wars. Revista cu Lego Star Wars. Așa. Aici avem introducerea în tot, adică unde se află toate lucrurile din carte, jocurile, povestea, tot. Aici avem instrucțiuni de asamblarea lui Batman și atât, instrucțiuni te văd. Aici avem banda desenată, o reclamă la revista cu Lego City, care zice că va apărea în curând, dar cred că deja a apărut când filmez acest clip. Aici avem în continuare banda desenată. Nu vreau să vă arăt așa tare ca să nu cumva să vă las spoilere. Așa, aici avem un joc, cred că este un labirint, dar că trebuie să ieși, să începi aici, să ieși aici și apoi la fel intre aici și ieși aici. Aici avem poster poveste, Casa Ticăloșilor, nu mi dau seama. Aici începe posterul în care îl avem pe Batman și jumătate din Flash. Flash e eroul meu favorit, să fiu sincer. Nu știu de ce. Acum mai nu-mi place și Spider-Man, dar Flash până acum îmi place la nebunie. Aici avem un poster cu Joker. Așa. Aici continuă posterul cu supereroi, unde avem din nou pe Flash și pe Superman. Ok, aici continuă Casa Răufăcătorilor. Aici avem o reclamă la toate mașinile lui Batman. Așa. De aici începe să continue din nou banda desenată. Aici e finalul. Bun, aici este eroul ascuns. Că trebuie să găsești eroul. Batman e aici, Batman e aici. E aici. Și la Catwoman, e aici. Că asta trebuia să faci. Ca să poți să-i capturezi pe toți. Aici avem ceva despre Pinguin. Niște informații despre el. Așa. Aici avem ospiciul Arkham. Un alt labirint. Nu știu ce, dar place nebunii să facă labirintul. Nu înțeleg de ce. Așa, aici avem o costumizare a costumului lui Batman. Să ți-l faci cum vrei tu. Și aici avem niște decorațiuni de ușă cu Superman, Supergirl, Batman, Joker și... Nu mai știu cum îl chema pe ăsta. O să primesc multe, dar chiar nu mai știu. Da, nu mai țin minte, am uitat. M-am uitat de mult la filme cu Batman. Așa. Și cam asta a fost revista. Acum să vă prezint minifigurina inclusă. La capitolul minifigurine îl avem pe Batman într-un costum foarte old school, cu centura printată, ceea ce îmi place foarte mult. La spate are niște printuri destul de interesante, cu centura și niște urme ale lui. Mantie dintr-un material foarte fin. Și acum să vă arăt și capul figurinei. Are fața lui Bruce Wayne cu acea bandană ca să aibă ochii lui Batman. Și pe spate are o față mai încrezută. Dacă vreți vă arăt și cum vine cu masca. Cam așa arată și cu masca pusă. Și Batman la rândul lui, pentru că nu poți bate infractorii cu mâna goală, mai are incluse și 3 accesorii, acestea fiind 2 Bataranguri, așa, și un harpon, care și stachează el de clădiri ca să zboare, așa, și cam asta ar fi figurină. Per total, această revistă este una foarte bună pentru ce include. Include o figurină cu Batman, un harpon, 2 Bataranguri și o revistă distractivă și niște postere.
Deci, cam atât am avut să vă spun pentru acest episod. Nu uitați să vă abonați, să dați like și dacă vreți mai uitați-vă la clipurile mele. Eu am fost Lego Ninjago Mae și Spinjitzu și vă zic o zi plăcută!